Multe mirese vin la Chateau Vartelli pentru ședință foto, mai puține însă se pot lăuda că au descoperit istoria cramelor de aici sau că au participat la degustări. Turiștii care deja au rucsacul pregătit trebuie să știe că vinăria Chateau Vartelli este considerată una dintre cele mai importante atracții turistice din Orhei, fapt confirmat și prin prezența aici în calitatea de oaspete a președintelui raionului, Tudor Golub. De ce Chateau și de ce Vartelli? Denumirea de Chateau, în accepțiunea generală a vinificatorilor, este un teritoriu pe care un singur proprietar înfăptuiește întreg ciclul de producere al vinului, de la cultivarea strugurilor până la îmbuteliere. Doar în așa mod, consideră francezii, se poate garanta calitatea produsului. Vartelli ar fi fost un nume medieval al Orheiului, de altfel unul dintre cele mai vechi orașe din Moldova, provenit de la cuvântul maghiar var, însemnând locul cetății. Pe teritoriul vinăriei, la o distanță foarte mică, sunt situate sălile de prelucrare a producției, vilele turistice, restaurantul, depozitul de vin și beciul, iar la poarta vinăriei este un magazin specializat de unde vizitatorii pot cumpăra toate sortimentele de vinuri produse la Chateau Vartelli. Până ajunge pe raftul magazinului, îmbuteliată în sticle scumpe, cu dopuri de calitate, băutura zeilor, vinul, mai întâi are echip de struguri, care sunt colectați cu grijă, transportați la fabrică, trecuți prin laborator, desciorchinați, iar bobițele sunt zdrobite și date la teasc, dacă sunt bobițe de soi alb. Mustul fermentează în aceste vase o lună, timp în care se transformă în vin. Asta e tehnologia albă, tehnologia roșie, tot în câteva cuvinte. Am descărcat strugurii, am desciorchinat, am zdrobit bobițele, după zdrobire nu pompăm în pres, nu dăm la teasc ca și sorile albe, dar la fermentare. Sucul cu pieleță și cu semințe. Culoarea vinului roșu, să știți că vine de la pieleță. De ce e utilizat în fermentare și pieleța. După fermentare, în pres, se separă partea lichidă de partea solidă. Vinul la odihnă. Evident, aici apare o întrebare curioasă. Dacă amestecăm vinul alb cu cel roșu, obținem vinul roz? Obținem, doar că specialiștii nu acceptă această metodă. Vinurile roze se obțin din struguri negri, ca și vinurile roșii, doar că sunt procesate ca cele albe. Foarte simplu ce decurge în această sală. Vă spuneam, echipament modern, italian, german. Avem nevoie doar de 6 persoane ca să monitorizeze. Chateau Vartelli este amplasat pe locul unei foste explorări miniere de calcar și beneficiază în mod natural de capacitatea rocii de a menține temperatura optimă în beciurile unde vinul se odihnește și își așteaptă consumatorii. Facem noi vinuri pentru toată lumea, pentru toate buzunarele. Vinuri tinere, vinuri care au fost și în contact cu stejarul. Facem vin spumant, dar este un produs așa mai special, un produs exclusivist. Aruncați o privire. Utilizăm soiul Pinot Noir pentru spumant, tot un produs exclusivist ar fi ice wine. Un vin așa mai special, mai concentrat, un vin dulce, care chiar merită de încercat. Și o să vedeți de ce vinul ăsta și e scump. O sticluță, vă spuneam, 300 de lei. Vinurile premium Chateau Vartelli se maturizează la loc de cinste în beci, în baricuri franțuzești de stejar. Un baric este folosit cel mult 5 ani, deci cam 2, maxim 3 producții de vin. Ce arome capătă vinul de la butoi? Ciocolată, cafea, condimente, scorțișoare, cuișoare, piper negru, niște arome de fum, de piele. Cei care vor să petreacă mai mult timp în cramele Vartelli pot să își asigure cazarea într-una din vilele cramei oferite în regim de pensiune. Vilele turistice care surprind prin originalitate sunt construite conform tradițiilor din nordul, centrul și sudul Moldovei. Respectiv, starea de bine este asigurată de ambianța deosebită din aceste vile. Spre exemplu, Căsuța, centru, da? Noi suntem acum la centru. Pădurile țării sunt centru. Codrii, unde? Orhei, Călăraș, da? Sunt în centru. Multe cariere de piatră, numai aici în Orhei sunt 4. Trăind în zona asta, omul folosește la construcția casei piatră și lemn. La nord sunt casele mari. Oamenii bogați sunt la nord. Și noi am hotărât luxul să fie în Căsuța Nord. Da, așa, mai pompoasă. Acoperișurile, da, tot sunt diferite. Aramă, da, să arăți ca de unde. Șândrilă, da, tot lemn. Și oale, ceea ce e caracteristic, spunem, zonei de sud. Intrați să vedeți cum trăiesc oamenii la nord.
La fel de bine e și în vilele care reprezintă centrul și sudul Moldovei. Dar așa cum la cramă, oamenii nu se duc să se uite la butoaie sau să se cazeze în locuri frumoase, mergem în sala de degustare, mai ales că la Chateau Vartele vizitatorii au ce degusta. Un vin bun, o fetească regală bunăoară, trebuie servit nu oarecum, dar din paharul corespunzător, neapărat în formă de lalea, și nu de dragul florii, dar pentru ca toate aromile să se concentreze în partea superioară a paharului. Savurăm aroma vinului, ciocnim paharul cu oameni buni și mergem acasă cu bună dispoziție.